Hai, dragii mei, că am luat și sarea să mă întorc aici, să mă duc să pun un pic acolo la intrare, bă, că nu-i de joacă. Nu știu de care e, măruntă, lată, verde, galbenă, da. Tot alunecă aici pe bucățica asta. De asta ce s-a făcut alunecă de numai. Văd că deocamdată numai minus jumătate de grad arată. Tot aia mă arată. Eu oricum fac odată focul, să încălzesc caloriferele, dau țugul la mic și gata, bambilicius. Nu mai am treabă până a doua zi. O să fie minus cât o vrea. Bun. Ne oprim. Pit stop. Ne oprim. Stai să iau telefonul ăsta alt de urgență, care are o lanternă foarte puternică. Să o pun așa. Așa cumva. Stai așa să-l țin așa ca pe sabie. Așa. Să vă arăt ce e făcut. Aici avem sacul de sare. Uitați aici cum e sticlă pe jos. Atunci, ca să nu mai fie probleme cu sticla, ducem sacul așa cât se poate și dăm așa. Are mai că să rode cimentul, că au cum pușcă. Au. Dă cum pușcă. Gata. Vrăjoală. Asta instant se topește. Acolo iar avem o problemă. Dar băi, dacă arunci mai gros, când prinde iară zăpadă, aici aruncăm așa mai subțire. Când prinde iară zăpadă, iară se topește asta gheața, nu mai e gheață pe ăsta ea. Haideți. Haide. Haide acolo cum pușcă. Vedeți cum s-a umezit, nu-i mai albă sarea ca și aici. Aici e albă tare, acolo s-a umezit, uite cum pușcă gheața. Gata-i. Numai nu-i bună la ciment asta, într-adevăr. Ce ciment am pe aici. Opa, că e sacul copt. Înțelegeți voi? Uite unde am aruncat. Uite cum s-a făcut. Deja. Vedeți și aici. Așa că dacă nu vreți să rupeți căpățâna ca și mine, să ia una bucată sare și să aruncă. Frumos. Jbang. Jbang. Aud. Auzi. E gata, deloc să... Au. Deloc dispare de aici. Arunc prea multă. Uite și aici. Auziți? Uite cum e aruncat acum. E gata, topit, uite. Bine, aici am aruncat prea mult, trebuie să o întind un pic așa. Păscări, probleme cu gheața, bang! Bang!
Asta e din aia mai mare. Nu mai avem probleme. Orice problemă are rezolvarea ei. Au cum pușcă, gheață după scări. Și asta după jos. Și după aia, sănătate, nu mai treabă. Odată ce ai reușit să topești, bine, mă refer, ea o să se topească agresiv când se face plus afară, nu acum. Da, nu-i bine mult într-un loc. Nu-i bine mult într-un loc, că mâncă cimentul. Când o topit-o odată, a reușit să se topească. Bă, mere centrala asta. Ha? Nimic. E bine că clima mere. Așa. Când a reușit să se topească, atât nu se mai face gheața înapoi, numai dacă e minus 10-15 grade. A luat ăsta cu LED. Reflectorul ăsta, bă, să mi-l pun undeva. Că nu m-am gândit eu când am făcut aici la casă. Stai să stâng becul de la asta. Când am făcut aici la casă, vezi? No. Aici e ușa. Aici e ușa. De la intrare. Și până acolo nu prea e lumină. Știi? Adică e un pic așa, cam beznuță. Și până vii, până cauți care e întrerupătorul. Și m-am gândit să pun asta, fiind cu LED de 10 W și cu senzor de mișcare, nu știu, undeva aici așa să arate frumos. Știi? Nu știu dacă chiar arată frumos, undeva așa. Sau nu știu cum, ascuns undeva ca să facă o lumină, nu contează în care parte bate, încolo, în sus, în jos. Știi ce zic? Asta mai rămâne de văzut. Aici tot e jeg. Mai rămâne de văzut. Unde facem? Așa, cu gheața. Aici închidem. Vedem dacă găsim și cheile. Nu sunt aici cheile. Nu sunt. Sunt aici în ăsta jos. Cam așa e treaba cu căsuța. Și ăsta se prinde, mă, nu se prinde de cheie. Se prinde ăla după scară. Când se prinde, nu se mai prinde ăsta după perete. Dar până acum văd că sunt eficient. Uitați, deja s-a topit acolo. S-a făcut găuri așa în gheață. Merg LED-urile mele de numai. Astea am luat de decor numai. Așa. Hai să vedem la foc și după aia ne auzim. Asta văd că își dă silința. Înseamnă că trebuie să închidem aici. Să verificăm. O să pornească imediat pompa. Trebuie să curăț, să dau cu antimucegaie aici. Mai am de lucru. Să fie cu camera frontală. Să vedem. Au picat toate cutiile, tot au picat jos. Clima am oprit-o. Dar nu pun drumul timp. Așa, să luăm pe sus. Să vedem, mutăm. Ce ai, mă, frate?
Așa. Vrea asta aici. Vrea să scade aici. Hai să ne încerc. Altă viață. Altă viață. E cam frig. E cam frig, e făcut pornit. Asta aveți în de rezervă, poate pun altundeva spoturi și poate îmi trebuie. Acum asta până pornește înapoi, mai durează un pic. Focul nu pornit încă, ca lumea. Deja trei schimbate. Patru și cinci sunt acolo. Hai că venim cu rezultatul final. Asta e produsul finit, dar am descoperit că electricianul ce-a făcut curentul nou nu le-a legat bine. Uitați, vedeți? Eu am vrut stânga asta, dau pe asta, să mi se prindă ăla, astea două și ăsta. Uitați cum e legat. Și acolo așa am fir topit. Dar e mult mai multă lumină așa. Bine, dacă mai mereau și astea trei, ăla și astea, dar trebuie din păcate spart rigipsul, spart modelul de rigips și refăcut altul. Bun. Măcar m-am lămurit de treabă. Și nu m-au ajuns spoturile. Trebuia vreo 12, cred. Nu știu câte am avut eu. Strângem LED-ul ăsta mic. Hai să-i dăm. Șapte ore pe căldură. No, în fine. Trebuie refăcut. Nu știu când. Mai am un bec cu senzor care vreau să-l montez. Și aici înăuntru, când intri, să se aprindă.
LED-urile astea mici merg. Aici cei s-a întâmplat ceva. S-au și stâns deja. Să știu. Da, a început să arde bine. Să mai dăm două scânduri de aici. Așa. Să mai dăm ca să... Astea cred că sunt alea care nu intră des prea late. Toate late astea. Trebuie late la popor. Dacă mai văd. Bag să-l umplu până sus ca să fac un pic de jar, să pot să bag alea groasă de care vorbeam. Asta e, asta e. Aici, asta e de acolo, nu e esențial. Nu ține, mă, astea sunt. Asta e un putregai, mai mult. Da, aștept în jar. Asta. Și apoi... Eu nu știu că... Trebuie să cumpăr și sondă nouă, că... S-a stricat, dar nu... N-avem căldură încă. Că dacă jos i-am băgat... O să-i bag doi din ăștia. Și încheie o poveste imediat și cu ăsta. Asta e, ce să faci? Cam așa-i treaba. Ce e la șolopolanu? A fost acolo ceva șoloban? Dar aici tot se întâmplă, mă. Fenomene ciudate, mă. Ce s-a ars? S-a ars becul ăsta sau ce? Atât de bine și s-a prind umbră pe aici. Șobolanu. Șolobanu, ce... Ce e aici? Așa, mai rupe și de ăștile. Da, mă, cu... Asta a zburat în sus. Dar ce trebuie să mai fac? Să mă duc să... Închid ușa la casă. Numai așa că vine înapoi. Mă duc să iau o țară sare. Am uitat să iau sare de acasă. Să pun un mânuță la poartă acolo. Să nu picăm. Și aici. Vedeți ce practice sunt alea cu leduri. Prinse pe margine. Dacă s-a prins. Ai văzut pe unde umbli, frate, nu se urca. O să mai pun una aici. După climă, să se vadă la poartă.